Salutare tuturor, salut și bine m-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Astăzi am o veste proastă. A venit un creeper și mi-a explodat toată casa. Ba nu, erau 3 de fapt. Era unul pe casă, unul pe casa, pe camera aceea suprapusă și unul înăuntru. Și acum să ne apucăm să facem casa. Ce mai mi-a rămas mie din ea. Și mi-a venit o idee să o spar de tot ca să-mi fac alta mai mișto. Voi face una cu balcon. Alea chiar îmi plac. Așa, bă, nu prea văd eu bine. Stai să pun un dovleac pe alea. Așa. Cu una și cu una. Așa, să văd bine aici. Așa, spargem tot. Să nu mai rămână nimic. Așa, mai facem mai este și pe aici. Și așa spar mult mai repede. Portalul meu este întreg, după cum îl puteți vedea. Numai casa mea nu mai e întreagă. Foarte bine. Așa. Nu, pe tine te las sau nu? Pe tine te las. Așa, să începem să construim casa. Deci, voi începe cam de aici. Deci, de aici va începe ușa. Și... sau nu. Vecinii. Voi face cam în felul ăsta. Așa. Uite, cam așa. Oh, e bine. Pun aici să fie loc pentru ușă. Adică pentru uși. Că nu-mi plasam decât o ușă. Nice. Ok. Și acum... îmi fac o casă mai mare. Vreau să-mi fac una cu chesturi. Una cu... dar cum zice, substanțe, da, nu știu cum naiba le zice. Deci, aici avem 1, 2, 3, 4, 5, 6 și în partea asta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vom face decât, hai să mai punem una aici. Oh, n-am pus-o bine pe asta. Punem una aici și încă una aici. Încă una. Salut, domnule zombie. Ești aici, că nu ești bine poftit. Cred că știi și tu. Ok. Și acum aici să punem tot asta. Tot astea, că astea mi se par mai bune. Așa. Așa. E perfect. Now. Acum să începem să o facem. Da, bine, zombiile, te-am auzit și eu, ce crezi că nu te aud? Așa. Da, este puțin cam cu lumină în camera mea, așa că să închidem noi ușa. Auci, da, trebuie să ungă acea planță. Ok, să facem așa. Așa, e perfect. Și acum... ok. Ce pasă, nu am drămat-o? Așa. Nu prea mi se pare frumos cea din cărămizii. Pentru pe bune. Răscății ăștia. Bă, și pe asta am uitat-o.
Așa fac mult mai repede. Oh, s-am pus-o greșit. Hei, Mr. Pig. Da. Acum să punem noi așa. Asta va fi singura casă care o voi face. Promit, pentru că nu mai am de gând să-mi fac altă casă. Este foarte obositor. Pentru că trebuie să strici iarăși, trebuie să pui, să faci, să... Prea multă gândire pentru mine. Așa. E bine. Măcar să fac mai repede. Spargă la de acolo. Așa. Așa. Mai facem un strat ca să facem și acoperișul. Așa. Ce face oiță? Salut. Trebuie să mă apropii un pic. Pe bune? Trebuie să mă... Așa. Acum merge. Așa. La FIFA Mobile am strâns, am 151 de tokenuri sau în acelea pentru adăugare la plan și sunt foarte bune, deci pe bune. Așa, deci aici va fi camera mea cu chesturi. Aici va fi. Să luăm noi un chest. Pe bune, bă, urăsc câinii ăștia vecinilor mei. Așa, va fi mai multe. În primul să luăm pe primul. Uite, am busola, am pământ. Pământul dă... ăla e lemn, de fapt. Cărămidă. Așa. Așa. Punem tot. Așa, mai avem puțin. Doamne, deci pe bune, mă enervează că câinii ăștia. Mai am puțin. Nu cred că voi mai continua episodul, deoarece nu cred că o să filmez mai mult, deoarece nu prea mai am multă memorie. Dar vă promit că data viitoare când voi mai face un episod din Minecraft, voi face casa completă, voi face camera cu chesturi completă, tot. Bă, dar brichetă asta ce face aici? Ok. Păi da. Păi cam acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut și ne revedem săptămâna viitoare. Pa, pa!